Salut și bine v-am găsit la acest nou videoclip pe canalul meu. Astăzi eu o să dau acest cont și sper pentru că aș vrea să facem suma de 22 de abonați, pentru că aș vrea să dau 15 conturi cu mașini foarte, foarte rare. Ok, haideți să vă prezint mașinile acestui cont. Contul o să fie în descriere pentru ca să nu mai stați mult să-l căutați. Astea. Avem Colo Squad. Avem această mașină foarte... Este o mașină rară, frumoasă. Avem și această mașină. Standoff 2. Ok. 6-9. Uitați, avem și Warning, Coffee Days, Karen Days. Avem și această mașină foarte frumoasă. Avem și Black. Această mașină zicem frumoasă, un design frumos. Dacă se aude ceva, este televizor, pentru că se uită fratele meu la televizor. Avem și Ninja verde. Avem și GTA, Battlegrounds. Avem și Spider-Man, Marvel. Avem și nu știu ce mașină este, TI. Și avem și... Uitați, fiți atenți. Uitați-vă foarte bine, ați văzut? Uitați-vă, puneți stop și uitați-vă. Ați văzut că s-a văzut cisterna la tir? Freddy. Avem și Subaru. Avem Bezu. Nu știu cum se cheamă, dar este foarte frumoasă, așteptați. Foarte frumoasă, mașină rară. Avem și Muslim Versus. Nu știu cum se cheamă, Harry Potter. Avem și Galaxy. Avem și... Băi, nu știu cum se cheamă, dar este un joc. Avem și Tweety. Stați. Ia uitați ce mașină rară, frumoasă. Uitați cum are acea porcărie. Avem și mașina aceasta rară. Este cea mai rară dintre toate, cred eu. Frumoasă, UFO. Avem și Slater sau nu, stai, Sylvester. Și avem și mașina asta destul de frumoasă. Avem și Grand Theft Auto. De ca GTA. Avem și Naruto. XXX Tentacion pe Rolls-Royce. Tenan. Această mașină. Avem și update-ul nou. Sakura. Asta. Aceasta. Așa, și am ajuns la asta. Și cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu uitați să vă abonați, să facem suma de 22 de abonați, pentru că o să dau 15 conturi foarte, foarte, foarte frumoase. Și nu uitați să vă abonați, dați un like și un subscribe, share, lăsați, ca să nu cer prea mult. Bye bye.